Bătăi, sărăcie, analfabetism sunt doar câteva dintre problemele cu care se confruntă micuții asistați de Fundația Cuvântul Întrupat. Pentru a le face o bucurie chiar înainte de înființarea ei în 2001, Fundația a organizat tabere pentru câteva zeci de copii, pe care i-a antrenat în activități educative și distractive. Anul acesta, aproximativ 50 de micuți ar putea beneficia de 7 zile la Lepșa, însă pentru asta este nevoie de ajutorul nostru. Fundația Cuvântul Întrupat face tabere, organizează tabere pentru copii pe care îi sprijină prin proiectele ei. De 13 ani deja, suntem al 14-lea an în care organizăm astfel de tabere. Ne-am propus pentru anul ăsta un număr mai mare de copii ca niciodată. 50 de copii ne-am propus să meargă anul ăsta în tabără. Și sunt copii care majoritatea nu au fost niciodată într-o tabără, nu au fost niciodată într-o excursie. Și vrem să oferim fiecărui copil cu care lucrăm oportunitatea de a vedea și altceva decât ceea ce cunoaște, ceea ce știe din experiența lui personală, din fiecare zi, din familia lui, din comunitatea lui. Practic, în ce constau aceste tabere? Ce organizați? Poate părea, nu știu, paradoxal, dar taberele în care copiii merg an de an sunt cumva exerciții de normalitate. Sunt lucruri pe care copiii poate nu le-au trăit niciodată. Și pot să vă dau niște exemple, poate banale. Să mănânce 3 ori pe zi, de exemplu. Cine dorește și poate să ofere un loc în tabără unui copil poate suna la numerele de telefon 0236411695 și 0751013530. 600 de lei pot aduce o rază de speranță și un zâmbet pe fața unui copil greu încercat de viață.